Bun găsit, doamnelor și domnilor, din nou handball pe Pro Arena și ce meci avem în Liga Florilor Mall. Rapid București, CSM București, duelul echipelor clasate pe primele două locuri în sezonul precedent. Iată, sorții au făcut ca ele să se întâlnească și în prima etapă din noul sezon. Un meci extrem de interesant, un meci care s-a mai disputat în urmă cu 6 zile în Supercupa României la handball feminin în polivalentă. CSM a câștigat cu 28-26. Rapidul nu are niciodată victorie în fața CSM-ului în ultimii 7 ani. Și vedem echipa Rapidului cu Ciucă și Denisa Dedu Șandru în poartă. Extreme dreapta, Lopez și Badea. Inter dreapta, Espinola și Lacraver. Gabi Perianu, Sorina Grozav și Orlan Canor. Inter stânga, Eliza Buceschi, Alicia Fraga Fernandez și Guialo pe centru. Ainhoa Hernandez și Lorena Ostase pe pivot și Jennifer Gutierrez și Dorina Corșoș pe extrema stânga. Suntem Cristian Fric și Adi Costeiu și vom urmări împreună acest meci. Adi Vasile, principalul CSM-ului bucureștean, echipă care vine cumva cu spirit revanșar după ce a pierdut campionatul de anul trecut, are astăzi la sala Giulești o distribuție cu Laura Glauser, Evelina Eriksson și Marie Davidsen, cei trei portari. Extremele dreapta sunt Marin Aune și Sudacova. Extreme stânga, Alexandra Dindiligan și Siraba Dembele. Pe poziția de pivoți regăsim pe Crina Pintea, sora ei Ailinkăi și Emma Ramusovici. Un singur inter dreapta de meserie, Clicovaț, și trei interi stânga, Cristina Neagu, Nia Cate, dar și Emily Arnsen. În vreme ce mai sunt doi centri aici, Zadi și cu purtătoarea tricoului cu numărul 17. Am lăsat un pic atmosferă, de aceea n-am nominalizat-o pe Elisabeth Omoreghe, ultima dintre jucătoarele pe care le are Adrian Vasile. E o atmosferă superbă întotdeauna, suporterii vin încă de pe vremea când echipa era în Liga Secundă și era antrenată de Vasile Mărgulescu, dacă ți-aduce aminte de acele timpuri. Mai venea încă regretatul Pilică Popescu la sală și țin minte că umplea câte un carnețel din acela vocabular cu tot felul de scheme. Aceștia sunt suporterii Rapidului. Ne așteptăm la un meci încins, la propriu și la figurat, pentru că rapidistele vin după înfrângerea din Supercupă. Deci, cum ar veni, este o revanșă pentru oricare dintre echipe gândită din punctul lor de vedere. E un meci de 1x sau 2. Arată mult mai bine sala Rapid, a fost renovată în această vară, tocmai pentru a fi demnă de o campioană a României. Parchetul a fost schimbat, lumina a fost schimbată, arată foarte bine, chiar arată un pic occidental. Sperăm să nu mai fie problemele din partida din Supercupă, atunci când fanii Rapidului au avut niște derapaje, o sticlă aruncată înspre jucătoarele CSM-ului, câteva înjurături adresate antrenorului CSM-ului. Dar se întâmplă cu astfel de galerii fanatice. Cu siguranță este un plus pentru CSM, pentru Rapid, mă scuzați. Evident, această galerie care poate duce echipa pe culmile victoriei. Să vedem ce se va întâmpla acum acasă, Rapidul, pentru că meciul din Supercupă s-a disputat în sala polivalentă. Acolo CSM-ul a reușit să revină în repriza secundă, dar cu siguranță lucrurile pot sta altfel aici. În sezonul precedent, paradoxal, când Rapidul a luat titlul, CSM a câștigat ambele partide, una clară în polivalentă, una la o diferență de un gol în sala Giulești, dar acum Rapidul arată, dacă se poate, chiar și mai bine. Cu Alexandra Lacraver o vedem aici, principala marcatoare și în Supercupă, dar și în partidele amicale pentru Rapid. Și acum va începe partida. Cei doi arbitri, Șergu și Vasilescu din București, vor fluiera startul partidei cu Rapidul în atac. Ainhoa Hernandez este pe pivot, Alicia Fraga, Orlan Canor, Alexandra Badea, Alexandra Lacraver. Și să vedem dacă Jennifer Gutierrez este în stânga sau Dorina Corsoș. Nu, este Corsoș. Așadar, aceasta este echipa de start a Rapidului.
Da, este un atac, o primă acțiune la poarta celor de la CSM. Corsoș, care a câștigat de două ori Liga Campionilor cu Gheorghe, iată-o intrând acolo în extremă, este gol! Prima reușită a partidei, 1-0. Dorina Corsoș a combinat un atac succesiv finalizat de acolo din extremă. Notăm și noi așadar primul gol al acestei partide derby din toate punctele de vedere. Neagu pentru Zadi aici, Arntzen greșește, Arntzen a scăpat mingea, Rapidul poate să facă 2-0. Să vedem cum va fi această fază. Lacraver greșește și ea, multe erori, foarte multe erori am văzut și în Supercupă. Aici Dembele în duel cu Canor și este gol. Canor cred că și-a dat un deget peste cap când a încercat să o blocheze pe Dembele, făcea un semn acolo. Să vedem dacă va fi schimbată pe această fază de atac deocamdată. Nu, a revenit și Canor. A văzut foarte multe erori de mânuire a mingii, greșeli neprovocate în Supercupă. Ne gândeam cum se pot face astfel de erori. Iată că și în acest meci există probleme. Bine, știi și tu că este miză în primul rând. Sunt jucătoare care sunt la început de sezon. Alicia Fernandez a dat acolo pasa, a primit în Inter. Din nou Corșoș, care aruncă de această dată pe lângă poartă. Alicia Fernandez, care joacă și fotbal foarte bine. De multe ori se bagă chiar cu băieții la joc în sala Rapid sau în altă parte. Bara lui Neagu la această aruncare. E important pentru Neagu să înceapă bine meciul. Presiunea este pe ea, clar. Fernandez pentru Canor. Din nou cam aceeași echipă de start pentru Rapid. Acum o pasă pentru Hernandez. Nu a fost nici ea atentă. Cam aceeași formulă cu care Rapidul a început și în Supercupa României. Lipsește Capitanovici, care s-a accidentat în ultimul minut. Sunt doar doi portari pe foaie. A intrat însă Marta Lopez pe extrema dreaptă. Lacraber aici, contrată bine de Pintea și Arntzen. Sunt două apărătoare de talie pentru CSM. Acolo foarte puternic, foarte puternic axul central. Canor, se înalță Canor, trimite peste poartă. Canor, care știm era îngrijorată de starea lui Capitanovici. O bolt aici, apără portărița Rapidului și mingea rămâne acolo. A fost ratarea Sirabei Dembele. Acum acțiune cu Fernandez, reprimește în centru. Au fluierat arbitrii acolo ceva. Diferență mare de vârstă între Dembele și Diana Ciucă. Foarte bine a stat acolo Diana Ciucă. Excelența a gândit să pareze acea bolta lui Dembele. 1-1, minutul 4. Meci foarte frumos până acum, ritmul foarte bun. După două goluri în primele 40 de secunde, pe urmă a înghețat tabela, ne așteptam să se mai înscrie, nu s-a întâmplat. Canor intră din Inter, gol! O aruncare foarte tehnică și Rapidul revine în avantaj, 2-1. A păcălit-o pe colega din poarta naționalei, bine aici Zadi, pentru Crina Pintea. Foarte bună pasa pentru pivotul român revenit de la Gheorghe, acolo unde a mai jucat timp de un sezon și la CSM a stat două sezoane. Practic a fost un schimb de pivoți între CSM București și Gheorghe. Yvette Broch, jucătoarea batavă, jucătoarea neerlandeză, a ajuns acolo la Gheorghe. Și Glozer a venit de la Gheorghe. Glozer, portărița CSM-ului, a fost în echipa tip, în All-Star Team-ul Champions League în sezonul precedent. Lacraver pentru Canor. Lacraver acum bine stă defensiva CSM-ului la aceste faze. Nu găsesc foarte multe soluții jucătoarele Rapidului. Hernandez pentru Hernandez, blocat acolo și este 9 metri pentru Rapid. A fost o pasă înaltă, greu de recepționat. Practic avem în ambele echipe o pleiadă de jucătoare medaliate la cele mai importante competiții. Minge recuperată de Crina Pintea pe pivot. Să vedem contraatacul cu intrarea în Inter dreapta și este 3-2 pentru formația CSM-ului. Zadi a fost cea care a marcat, campioană mondială, campioană olimpică, campioană europeană cu naționala Franței. O jucătoare senzațională. De origine, părinții erau din Camerun, dar ea s-a desăvârșit în Franța, la Metz, una dintre cele mai bune echipe. A fost cartonaș galben și pentru Cristina Neagu. Zadi a fost la Rostov în sezonul precedent și la Metz după izbucnirea războiului din Ucraina. Aici n-a fost nimic, contraatac al CSM-ului. Cristina Neagu nu prea are soluții. Neagu pasează în dreapta pentru, în stânga pentru Arntzen. Și înapoi pentru Zadi. Zadi nu cred că este
neapărat familiarizată cu acest post de inter dreapta, dar la nevoie se joacă pe orice post. Aici Crina Pintea se resimte, a primit o lovitură în gât și problema pentru CSM în aceste condiții, pentru că Pintea a primit intervenția medicului, nu mai poate să respire. Destul de dură această contră primită de Pintea. Fie o pierdere importantă, iată, este scoasă ușor în afara terenului. Poziția de pivot este și ea problematică pentru CSM. În Supercupă, Ema Ramușović nu a jucat. Acum este pe foaie ca și Ailinca, sora Crinei Pintea, da, însă ea n-are experiență clasă. Evident, Ailinca nu a jucat, nu a jucat foarte mult nici la Naționala de tineret, acolo unde a fost convocată. A intrat Ramușović. Pintea nu va putea juca dacă își revine, evident, în următoarele trei atacuri. Acestea sunt noile reguli. Da, jucător accidentat, trei posesii ofensive în afara dacă terenului. Nu este vreo sancțiune, dar asta trebuie menționat. Radi ordonează acest atac în centru. Cristina Neagu este și ea acolo. Să vedem cum se desfășoară mai departe acțiunea. O mureghie pentru Cristina Neagu, care se înalță de la 9 metri și gol! 4-2 pentru CSM. Primul gol pe care îl marchează Cristina Neagu, capitanul celor de la CSM, în această după-amiază magică pentru sportul cu mingea pe semicercuri. Pas afară! A greșit acolo la Craber, intrase și Sorina Târcă Grozav. Arnțăn pentru Neagu, Neagu pentru Dembele, Dembele! 5-2 pentru CSM, start mult mai bun pentru echipa lui Adi Vasile. Am văzut asta și în Supercupă. Rapidul a reușit un comeback foarte bun atunci, pe final de primă repriză, când au intrat Buceschi, Sorina Grozav, dar și alte jucătoare. Ei bine, acum Rapidul este deja condusă cu 3 goluri. Nu este cel mai bun start, ci multe erori, mai ales făcute de Alexandra Lacraber. Târcă pentru Lacraber, încrucișare acolo, Lacraber, pas în fault. A fost blocată pe brațul de aruncare de Ema Ramușović. Grozav a intrat acolo în centru, va schimba cu Fraga Fernandez cu siguranță. Intră și Ainhoa Hernandez acolo la pasă. Fraga Fernandez pentru Sorina Grozav. Primul gol pentru cea mai bună marcatoare a Rapidului în sezonul precedent al Ligii Florilor. 5-3 și greșeală de repunere a CSM-ului. Mare eroare pentru CSM. Corșoș singură cu Glozer. 4-5. Excelent, profită Rapidul de aceste erori ale CSM-ului. Nu înțeleg jucătoarele Bucureștiului de ce s-a dictat acea eroare. A intrat o mureghe în dreapta, Zadi în centru. Iată cât de mult lipsește Pintea și în defensivă și în atac. Ramușović iese la schimbare, probabil că va intra Pintea dacă au trecut acele trei atacuri. Din păcate, da, a intrat Pintea, are dreptul să joace. Și a revenit repede. Secvențe foarte iuți de schimbare de practic posesie. Al treilea atac a durat 2 secunde. Corect, pentru CSM. Corect, pentru că s-a schimbat posesia și practic s-a consumat o acțiune de atac, teoretic. Arbitrii intervin acolo și dau un avertisment pentru Gabriela Perianu, o apărătoare prin excelență, Gabriela Perianu, folosită în atac așa conjuntural, sporadic, exact. Da, Perianu nu a jucat în Supercupă absolut niciun minut. O moreghie pentru Zadi, a intrat o moreghie în centru, așadar nu mai este Arnță. Neagu, se înalță Neagu! Ce aruncare! Cristina Neagu, golul cu numărul 2 pentru ea, 6-4 pentru CSM. Repunere rapidă pentru Rapid, Grozav, excelent pentru Corșoș. Corșoș o învinge pe Glozer. 11 goluri marcate în 8 minute și jumătate aici în Sala Giulești. Spectacol cu adevărat, exact ce ne doream de la un astfel de meci. Publicul se comportă până acum excelent, acțiunile sunt în viteză, golurile sunt minunate. Iar meciul are o cursivitate foarte bună, nu sunt fragmentări, nu sunt pierderi de timp, se joacă de la o poartă la alta. Îmi plac extremele, Corșoș, de exemplu, a performat foarte bine până acum. Am avut și goluri de la linia de 9 metri, Cristina Neagu a nimerit de 2 ori vincul, ceea ce evident că nu este o întâmplare. Să le vedem pe cele de la CSM Tigroaicele, o angajare la pivot și este gol, aruncarea este corectă. Crina Pintea este cea care scutură plasa porții adverse. Aproape imposibil să oprești pe Pintea, greșeala lui Fernandez, poate fi contraatacul CSM-ului. Dembele arargă după această minge, Dembele, gol pentru CSM.
8-5 în favoarea vicecampioanei României. Începutul e clar mai bun pentru CSM și cu siguranță Carlos Viver, care este reprezentantul unui stil spaniol de handbal, un stil care pune enorm de mult preț pe defensivă, e nemulțumit să primești 8 goluri în 9 minute. Este enorm la acest nivel, dar multe din golurile CSM-ului au venit pe contraatac sau pe faza a doua. Așadar, Rapidul are probleme mari și în atac, nu numai în defensivă. Constantin Din, noul președinte al Federației Române de Handbal, spunea că nu e mulțumit că se joacă acest derby în prima etapă și ar trebui dirijată cumva tragerea la sorți pentru următoarele ediții, dar așa a ieșit cu două meciuri în câteva zile în această săptămână. Avem 7 metri aici pentru apărare în semicerc, obținut pe pivot de rapidiste. Aihua Hernandez s-a zbătut acolo și a obținut această decizie. Ce e bine, adică nu sunt probleme de ventilație, cel puțin până acum n-au fost acele chestiuni pe care le-am văzut și la polivalentă, chiar și la Vaslui, cu transpirația care rămânea pe podea și așa mai departe. Iată, avem și săli, putem da, să spunem. Da, da, da. Cum ai zis tu, este o sală nouă, modificată, structural, renovată, da, elemente. Renovată, da? Renovată, să spunem că nouă nu este. Acum Lacraber, aruncare de la 7 metri. Gol pentru Alexandra Lacraber. Primul gol, nu? Pentru Interul dreapta francez, care a aruncat de la 7 metri și în Supercupă. Da, ne bucurăm să vedem că avem și săli măcar renovate, dacă nu noi. Asta lipsește. Era greu să faci una din temelii nouă. Da, lipsește oricum Bucureștiului. Acum Omoreghe, din nou greșeală, foarte multe erori pentru Omoreghe. Asta lipsește Bucureștiului, asta este clar, o sală polivalentă, multifuncțională pentru mai multe sporturi. Fraga Fernandez pentru Ainhoa Hernandez, este din nou 7 metri, revine încă o dată Rapidul. Foarte interesantă pasa Alisiei Fraga Fernandez, iată. Da, pase înalte, dar și recepția e bună, două acțiuni la care pivotul a obținut 7 metri, este eficacitate foarte bună. Intră Marie Davidson, putem spune că este o specialistă la aruncări de la 7 metri, din nou față în față cu Lacraber, cel mai probabil, într-adevăr, nu? Badea, badea, îi vadă al mingea lui Lacraber, a venit acolo capitanul Rapidului, jucătoarea adusă în această vară, care evoluează la 12-lea club din carieră. Lacraber față în față cu Davidson. Se mai au un minut, un moment de pauză. Pas lateral și Bolt, gol Lacraber al doilea, ambele din 7 metri. Ce înseamnă experiența? Despre transferul ei la Rapid a scris și L'Echipe, titrata. S-a accidentat, cred. A ieșit șchiopătând la Lacraber în momentul în care, după ce a marcat, și am văzut că a ieșit acolo. Să vedem dacă e vreo problemă sau nu. Acum Fernandez. Din nou pasă înaltă peste un om de linie de 9 metri. Ajunge atacul în extrema dreapta Rapidului, acolo unde nu prea s-a jucat până acum, la Alexandra Badea sau la Gutierrez. A fost o nouă greșeală a CSM-ului. Multe erori de ambele părți. E clar că echipele sunt la început de sezon, dar la fel de clar este că trebuie să fie mult mai atente, pentru că vin repede meciurile de Champions League. În săptămâna viitoare. Da, va începe în curând și la băieți și la fete, dar trebuie să aibă mai multă atenție. Cele două formații. Grozav acum pentru Fernandez. Espinola este în locul lui Lacraber pe interdreapta. Grozav... Spinola, Fernandez aici, busculată de Omoreghe. A încercat să paseze din plonjon, au fluierat acolo arbitrii, au dat 9 metri. Da, probabil că a încercat să obțină și o eliminare, Fraga Fernandez. Rapidul poate să egaleze. A fost 8-5 pentru CSM, ar fi 8-8, așa, dar parțial de 3-0. Grozav pentru Hernandez. Fraga Fernandez acum pentru Espinola, excelentă pătrundere. Și dacă a lovit-o în față pe Glozer, Omoreghe pentru Neagu. Din nou Omoreghe, încearcă să pătrundă Omoreghe. Nicio șansă pentru Aune. Neagu, Arnță în greșeală. S-au grăbit jucătoarele CSM-ului pentru că au avut o poziție bună în atac. Apoi trebuia temporizat această acțiune. Grozav pentru Fernandez. Pasă greșit aici, dar a fost fault într-adevăr. 9 metri, avem și un avertisment pe care... îl primește Emily Arnțen. Al doilea avertisment în tabăra CSM-ului. După cel de-al treilea vor începe să curgă și eliminările de 2 minute la astfel de greșeli, de abateri în raport cu legile jocului.
Atac pozițional la 9 metri pentru Rapid. Da, depinde de stilul de arbitraj. Unii arbitri dau direct eliminări, nu mai se obosesc să dea cartonașe galbene. Aici Glozer a ajutat-o mult experiența, a închis imediat picioarele și a reușit să pareze. Arntzen pentru Neagu, a revenit Pinte acolo. Omoreghe! Fault în atac. Între pas și fault în atac, Omoreghe pur și simplu nu și-a dat seama ce poate să facă. Trebuia să paseze imediat. Corșoș aici, dacă nu este gol, este 7 metri. Iar apărare în semicer pentru Malin Aune. Omoreghe primește și eliminare de 2 minute. Este de neînțeles ce face Omoreghe. Ea protestează în momentul ăsta și ia eliminare de 2 minute pentru o fază care s-a întâmplat în trecut, în care a fost aproape să facă pași și forțare. Din punctul meu de vedere, este o jucătoare care, unul la mână, trebuie calmată și doi la mână, trebuie disciplinată, pentru că nu poți să faci acest lucru, mai ales în condițiile astea. CSM-ul a avut 8 la 5, este 8 la 7 în momentul ăsta și la Craver va fi cea care va executa aruncarea de la 7 metri. Ar fi al treilea gol pentru Interul francez, da, așa se întâmplă, toate de la linia de fault, egalitate la 8 și aceste aruncări de la 7 metri sunt cele care au făcut ca scorul să se egaleze, iată. Da, și iată în ce situație se află CSM-ul, în condițiile în care a condus, este și cu un om mai puțin, datorită sau din cauza, de fapt, prostiei pe care a făcut-o Omoreghe. Klikovac obligată să joace în atac, o jucătoare care evoluează mai mult pe defensivă, dar este singurul Inter dreapta, de mână stângă pentru CSM. Klikovac acum, Crina Pintea, Neagu, pare puțin mai avansată a Rapidului, Zadi, blocată bine acolo de Espinola. Zadi și ea o jucătoare de top în lume, nu numai în Europa, în handbal. Să vedem acest 9 metri, Crina Pintea repune scurt până la Cristina Neagu, încearcă să găsească aruncarea parabilă și Rapidul pe această superioritate poate să treacă în avantaj pe tabelă. Nu s-a întâmplat în afară de primele minute, cred, ca Rapidul să conducă în acest meci derby contra celor de la CSM. Să vedem cum se organizează acest atac. Draga Fernandez, atac succesiv până la extremă, Corșoș înscrie. Superba voleibolat Sorina Grozav acolo, această minge. A văzut-o pe Corșoș, a știut că va rămâne singură pentru că Zadi și Aune vor strânge acolo și iată, Rapidul în avantaj cu un parțial de 4 la 0. CSM-ul nu a mai marcat de aproape 6 minute în acest meci. Să vedem acum, Klikovac, Pintea, Zadi. E cumva surprinzător că golgheterii echipelor sunt extreme. Corșoș 4 goluri și de partea cealaltă Siraba Dembele are 3 goluri aici. Cristina Neagu dinamitează poarta în stilul ei caracteristic. Ajunge și la 3 goluri, da. Fernandez acum, Espinola, Grozav, scapă acolo mingea, dar revine repede. Vedem atacul Rapidului. Intră și Arntzen, acum a expirat eliminarea pe care o avusese Omoreghe. Din nou CSM-ul în efectiv complet. Important golul marcat de Cristina Neagu pe faza anterioară, în inferioritate numerică, e cel care egalează, aduce și un bonus psihologic pentru CSM. Rapidistele nu mai au așa forță de atac, iată, este și amenințare de joc pasiv, trebuie să se atace poarta. Amenințare de joc pasiv, într-adevăr, două pase mai sunt acum, Grozav, mult peste poarta, a intrat și Eliza Buceschi pe poziția de centru în atacul Rapidului. Să vedem acum, Arntzen o vede bine pe Zadi, Zadi pentru Aune. Nu! Excelentă Diana Ciucă! A văzut din nou această boltă pe care extrema CSM-ului o încearcă. Bună evoluția Dianei Ciucă, adusă de la Râmnicu Vâlcea în sezonul trecut. Aune Ciucă care s-a ciocnit în Supercupă cu Ivana Capitanovici, cu portărița care lipsește astăzi din tabăra Rapidului. Apropo, nu este o stare de sănătate gravă pentru ea, nu sunt mari probleme, dar totuși s-a decis să nu fie convocată pentru a fi protejată la acest meci, mai ales că are Rapidul portari. O aruncare pe centru acum respinsă, dar aruncarea din fault a Sorinei Târcă Grozav conduce la o decizie de 9 metri. Este egalitate la 9, dragi prieteni. Rapid CSM, un meci care are încărcătură de derby, încărcătură psihologică. A intrat și Davidson în poarta CSM-ului. Aici Grozav pierde balonul. Contraatac încă o dată. Dembele versus Ciucă. Dembele! 10 la 9 pentru CSM. 4 goluri pentru extrema stângă. O veterană, Siraba Dembele, din păcate pentru ea a ratat Jocurile Olimpice. S-a accidentat la tendonul lui Ahile, o ruptură de tendon ahilian care a scos-o din circuit pentru 7-8 luni.
una dintre cele mai grele accidentări pe care le poate avea un jucător de handbal. Dembele a revenit la 100% din potențial. Să vedem acum atacul Rapidului. Espinola pentru Sorina Grozav. Excelent aruncarea Sorinei Grozav. Golghetera Rapidului în sezonul precedent, 146 de goluri. Iată ce pas a încercat Neagu aici. Defensiva Rapidului recuperează din nou. Rapidul poate fi în avantaj. Canor! Excelent golul și faza de contraatac a Rapidului. Joc superb aici în sala Rapid, între cele mai bune echipe din România. Canor, al doilea gol, este și timp de odihnă solicitat de Adi Vasile, care simte momentul de cădere al echipei sale. Rapidul conduce cu 11-10. Este un meci într-adevăr fantastic, un meci de încărcătură. Să spunem, adică odată în trecut, la locul unde acum se află parcarea din apropierea sălii polivalente, era un teren de zgură pe care a jucat și Cristian Gaciu în echipa de băieți a Rapidului. Erau timpuri frumoase, așa spun cei care au fost martori. L-auzim oare pe Adi Vasile? S-a mutat camera pe Viver pe sfârșitul acestui timeout. Repunerea va fi a Tigraicilor, conduse cu un gol pe tabelă. Da, spunea Adi Vasile că va juca Neagu pe interstânga. Să vedem care este faza exactă, dacă tot Neagu va fi cea care aruncă, pentru că are 3 goluri până acum și este cumva jucătoarea care își asumă foarte des responsabilitatea. A intrat și Sudakova pe extremă dreapta, din nou Omoreghe revenită după eliminarea de 2 minute. Sudakova nu s-a văzut aproape deloc în joc până acum. Da, și Aune, mai ales în Supercupa, Aune a fost senzațională pentru CSM. A intrat și Calidia Dunia Cate pe centru acolo, probabil că va încrucișa cu Cristina Neagu. Niacate la minge, da. Exact cele două combină, Niacate reprimește, Cristina Neagu în centru, Niacate în inter, nu-și potrivește pașii și absolut pierde mingea. Incredibil. Absolut incredibil cum ambele echipe greșesc atât de mult, sunt faze care nu ar trebui să se întâmple la acest nivel. Am văzut și în Supercupă. Nu știu dacă e vorba de lipsă de concentrare, asta nu cred. Probabil că sunt emoțiile partidei, dar e clar că aceste lucruri trebuie corectate până când CSM și Rapid vor juca în Champions League, acolo unde sperăm să ne reprezinte cu cât mai bune rezultate. Apără aici Davidson în fața Elizei Buceschi și acum CSM-ul poate să egaleze. Niacate din nou pasă puțin în spate pentru Omoreghe. Contraatacul Rapidului. Peste nu poartă. Se dă nimic, da? Neagu s-a apărat la Sorina Grozav. Superb acest duel. Prezentul, poate, și trecutul naționalei României în Cristina Neagu și probabil viitorul. Sorina Grozav, un inter foarte, foarte bun. Jucătoare de 9 metri. Și pe soțul Sorinei Grozav, fotbalist la Petrolul Ploiești, Gicu Grozav. 0-0 cu Mioveniul, Gicu Grozav. Apropo și de fotbal, am văzut pe steagurile rapidiștilor drapelul național, o aruncare peste poartă aici. Foarte bună, foarte bună. Nu, cred că a fost intervenția lui Ciucă, parcă. Mi s-a părut că s-a redresat foarte bine Diana Ciucă. Oricum, Ciucă are o evoluție foarte bună. Constant foarte bună, la mai multe meciuri, da, sigur. Da, și este un portar tânăr. Asta surprinde oarecum. Portarii tind să fie din ce în ce mai buni odată cu experiența câștigată. S-a întâmplat cu foarte mulți portari în istorie. Buceschi pentru Grozav. Acum din nou Grozav. La Craver nu a mai intrat din acel moment. Buceschi foarte bine. Davidson a intuit așa cum se duce mingea. A pus acea mână. Nu s-a mai înscris de ceva vreme. Sudakova, Sudakova. Direct la vinclu. A păcălit-o pe Ciucă și este 11-11. Marina Iarțeva, așa o chema înainte să se căsătorească. O jucătoare foarte experimentată. Întrebară și portar a aruncat Sudakova. Da, timeout-ul lui Carlos Viver. 11-11 după 21 de minute. E un meci foarte bun. Într-adevăr au fost și câteva erori tehnice de partea ambelor echipe, dar per total nivelul este excelent, mai ales având în vedere miza. Între
Vale. Da, ne-am obișnuit deja și în Supercupă. Vale, merge totul. Indicațiile sunt în spaniol, așadar da. Jucătoarele înțeleg din România trebuie, da, trebuie să înțeleagă aceste momente. Iată-l și pe Xavi Pascual, alături de fiul său, Alex Pascual. Era și Vali Căciurean, nu fost președinta clubului Rapid. Xavi Pascual, antrenorul lui Dinamo și selecționerul naționalei României masculine. Da, deci am văzut și timeout-ul lui Carlos Viver. Spunea să ia unul contra unul jucătoarea. Depinde pentru cine este făcută schema. A intrat și Guialo, o jucătoare din Angola. Și s-au epuizat timeout-urile acestei reprize, teoretic. Bine, ar mai putea să se ia, dar ca regulă cam unul în prima repriză ia fiecare antrenor. La scorul ăsta, da, dacă rămâne totul legal, e totul ok, nu? Da. Se mențin pentru final. Ar trebui al doilea timeout până minutul 55, apoi se mai poate încă unul. Să vedem atacul Rapidului, Guialo, foarte interesantă voleibalarea lui Buceschi, dar mingea nu a ajuns la Lorena Ostase. Atacul CSM-ului, se oprește Armțăn, Neagu pentru Niakate, greșește din nou Niakate, dar a fost fault. A doua oară când Niakate pare că nu are priză la minge, e această eroare de manevrare, de prindere a mingii. Cristina Neagu în centrul liniei de 9 metri, combina acolo, reprimește Cristina Neagu, n-are spațiu și caută posibilitatea foarte de atac. Bună, foarte bună Neagu aici, a văzut acel spațiu mic, mic de tot, a aruncat riscant cei drept, dar Ciucă nu a avut reacție. A fost și mascată Ciucă aici de aici blocaj. 7 metri și 2 minute eliminare. Din Diligan este cea care va vedea eliminarea de 2 minute. Nemulțumită Neagu, evident. Să vedem faza. Din Diligan a intrat acolo în Espinola. Și interesant de văzut. Pentru ce? Pentru ce i-ai dat? Da, intră din nou la Craber. La Craber care are 3 goluri, ar putea să-l marcheze pe al 4-lea, toate din 7 metri până acum. Corșoș a marcat 4 goluri, Dembele, la fel și Cristina Neagu în statistici, să vedem dacă la Craber egalează, da, 4 goluri pentru la Craber, egalitate la 12 și spuneam de acea stemă de tricolor pe steagurile rapidiștilor, au împrumutat sau poate au venit tot cu draperele de la Sfântul Gheorghe de aseară de la fotbal, când echipa giuleșteană a câștigat în fața celor de la Șep și Oeșca 2-1 și măcar până la meciul CFR-ului cu Farul Constanța este lider solitar în Superliga. Da, le merge bine rapidiștilor. Titlul a venit oarecum nesperat la handbal feminin. A fost o surpriză mare, dar Rapidul s-a întărit serios, a investit serios. Este o echipă foarte puternică în acest sezon. Zadi aici a făcut pași. Zadi a făcut pași, a uitat să bată mingea. Oricum și dusese cu umărul înainte acolo. Eliminare de 2 minute pentru Zadi, cred, pentru că nu a dat mingea imediat. Da, a întârziat reluarea la jocului. La sânge fluieră cei doi arbitri, Șerbu și Vasilescu. Chiar la sânge este această eliminare dată. Cu siguranță tensiunea va fi mare în tabăra CSM-ului. Dublă eliminare pentru CSM. Viver face semn ca jocul să fie balansat pe extreme, evident. Asta se întâmplă în momentul în care o echipă are două jucătoare mai puțin. Superioritatea va fi clară. Probabil că va fi pentru Corșoș. Espinola aici reușește să marcheze. A riscat mult Irene Espinola. Chiar dacă le-a băgat pe cele două jucătoare ale CSM-ului, pe Dembele și pe Neagu în semicerc, nu știu dacă nu se putea da și forțare așa, aici. Așa mă gândeam și eu. Dar tocmai faptul că se așteptau la o combinație pe extremă, cele de la CSM, poate că de-aia s-a forțat în interdreapta și a venit acest gol de 13-12. Da, superioritatea oricum era clară în extrema stângă, adică două pase și era 1-1 și Corșoș a fost în mână în acest meci. Aici om la om luată Neagu, 5+1 apărarea Rapidului, Sudakova, vine Neagu, extraordinar Cristina Neagu, ce inteligență în joc are Neagu. Și Rapidul are aici o bilă neagră pentru că a primit gol în dublă inferioritate, în dublă superioritate, mă scuzați, Guialo pentru Jennifer Gutierrez. Asta trebuia să facă Rapidul și la prima fază. Face acum, Rapid conduce 14-13, de aceea Cristina Neagu este un jucător lider, a marcat în dublă inferioritate, a tras echipa după ea psihologic. 14-13 au repus tigroacele. Recuperează un jucător eliminat, prima eliminare a fost consumată, n-au fost stricăciuni prea mari pentru CSM, este un singur gol de recuperat, zic eu că un ecart decent,
mai ales că jocul a fost unul extrem de echilibrat și cele două echipe au alternat. Omoreghe acum pe centru, Arnț în dreapta. Omoreghe încearcă o depășire din nou pentru Neagu. 14-14 și la fel ca în meciul din sezonul trecut, când Neagu a marcat 15 goluri aici în Giulești, face spectacol Cristina Neagu. 6 goluri reușite deja până în acest moment. Guialo, Fraga Fernandez, a ieșit bine CSM-ul, a ieșit foarte bine din această problemă. Când a avut două jucătoare eliminate, amenințare de joc pasiv, încă 3 pase. Fraga Fernandez în spate pentru Espinola. Ce gol a dat Espinola, a păcălit-o pe Davidson. Aruncarea n-a fost puternică, iată, a fost însă foarte bine plasată peste blocaj și exact acolo la Păianjen. E cam vina lui Davidson aici. Da, într-adevăr, aruncarea n-a fost puternică, dar era parabilă din punctul meu de vedere. Așa e. Nu sunt acolo întrebuturi, evident. Arnțen pentru Omoreghe, superb acest meci, 29 de goluri marcate în 25 de minute. Sudakova a venit și ea pe linia de 9 metri. Fault, pace în fault. 9 metri pentru Tigroace, Sudakova este acolo, un al doilea pivot aici, lângă Crina Pintea, care a repus. Arnțen lasă în spate, Zadia a pasat la Neagu. Amenințare de joc pasiv pentru CSM, Arnțen, Neagu, Omoreghe trimite peste poartă. De data asta Neagu nu a mai luat-o pe cont propriu, a încercat să-i dea o pasă unei colege. Omoreghe a trimis mult peste poartă. Rapidul poate să se ducă la 2 goluri acum. Guialo, pasă foarte riscantă, foarte riscantă. O altă jucătoare din Angola, Guialo. Spuneam și ieri că sunt multe jucătoare care au venit în România. Angola este un adevărat exportator de valori în handbalul feminin. Să vedem această fază cu Guialo, care pasează în celălalt inter, ajunge faza la extremă, se blochează un pic, pasă excelentă cu poteaua. Excelentă pasă și 7 metri. N-a înțeles nimeni din defensiva CSM-ului ce s-a întâmplat. Foarte inteligentă această pasă și foarte bună Lorena Ostase. La fel ca în Supercupa României, Ostase a evoluat excelent acolo. Foarte bine a pasat acolo. Crina Pinte avea un picior în semicerc acolo la apărarea în fața... Da. Și Ostase în sfârșit vine la o echipă puternică la 25 de ani. Jucătoare care a câștigat titlul mondial la junioare în 2014 pentru România în Macedonia de Nord. La Kraber, față în față cu Glozer, a intrat din nou Laura Glozer. La Kraber, aia a doua oară când încearcă să facă asta, a călcat și... A călcat linia de 7 metri. A călcat, da, și mingea este a CSM-ului. Dar din nou sunt foarte multe greșeli inexplicabile la acest nivel. La Kraber a făcut asta și la precedenta aruncare. Însă atunci n-a fost penalizată. Poate că n-a atins acum însă cu vârful pantofului tangent acolo. Se întâmplă foarte rar. Iată, pasă superbă pentru Pintea și ratează Crina Pintea. Poziție de 1 contra 1, Crina Pintea. Să vedem aici, mă rog. Da, este dincoace de 7 metri. Da, clar, greșeala lui Lacraver. Guialo. Aceeași pasă înaltă, respinsă. Exact aceeași pasă. Foarte riscant ce face Guialo. A mai fost o jucătoare din Angola pentru Rapida, Zenaide Carlos. A plecat la Castamonu în această vară. Ea a marcat 17 goluri cu Vâlcea în meciul decisiv în sezonul precedent. Espinola pentru Guialo. Și 2 minute eliminare pentru Omoreghe, cred. Da, a doua eliminare pentru Omoreghe. A tras acolo de tricou. Dar ce forță a avut Guialo să o dărâme pe Crina Pintea. Și ce rachetă a trimis sub bara transversală. Absolut superbă direcția mingii, forța clară. Iată ce puternic Omoreghe acolo în luptă. Pe sub cotul adversarei, extraordinară această aruncare și Rapidul conduce la 2 goluri. Are și avantaj numeric echipa rapidistă după eliminarea suferită de Omoreghe. Da, din nou, spuneam și în timpul Supercupei, CSM-ul are probleme acolo pe interdreapta pentru că n-are o jucătoare de mână stângă, obligată să joace cu jucătoare de mână dreaptă, ceea ce închide oarecum unghiurile. Pintea pentru Neagu, Zadi, Arnțen, Zadi, Ciaco pătrundere, Zadi, o lasă mingea pentru Neagu, aruncarea lui Neagu, blochează bine Diana Ciucă și Rapidul poate pleca pe contraatac, poate să se distanțeze la 3 goluri. Fraga Fernandez acum, în viteză, Fraga Fernandez pe extremă, gol, Rapid! 17-14, Marta Lopez, ea n-a jucat în Supercupă, dar aici a dat acea pasă excelentă pentru Ostase și acum a marcat, jucătoare venită de la Vâlcea,
primul gol de pe extrema dreaptă al Rapidului în această partidă, marcat de Marta Lopez. Alexandra Badea n-a fost nici ea foarte vizibilă. Suntem în ultimele două minute înainte de pauză, încă aproape un minut de inferioritate pentru CSM, care face un scenariu la linia de 9 metri cu Arnțen, care lasă mingea în spate pentru Zadi. Cristina Neagu se blochează acolo, încearcă din nou să ia pe cont propriu Cristina Neagu. A scăzut mult jocul CSM-ului în atac. Neagu lasă pentru Dembele. Dembele ratează și apără din nou Ciucă. Superbă, superbă faza CSM-ului, dar la fel de bună și intervenția lui Ciucă. Paradă extraordinară care ține Rapidul la plus 3. Mai este și un moral extraordinar câștigat de rapidiste după aceste faze. Raga Fernandez pasă pentru extremă, gol! Extraordinară deschiderea de unghi și Rapidul se duce la 18-14. Gutierrez este cea care bagă mingea în poartă. Ce bine a funcționat extrema stângă, de unde s-au înscris 7 goluri până acum pentru Rapid, 4 Corșoș și 3 Gutierrez. Probleme acolo pentru CSM, evident. CSM-ul a fost condusă și la pauză în Supercupă. În repriza a doua a jucat mult mai bine, dar aici este diferit în Giulești. Rămâne de văzut ce se va întâmpla și în repriza secundă. A trecut timpul foarte repede. Zadi aici, să vedem dacă e 7 metri, da? Aruncare de la 7 metri pentru CSM. Apărare în semicer, Grazadi, excelentă pătrunderea. Spuneai tu că trece timpul repede, păi când ai handbal de calitate, logic că secundele ți se parcă zboară, așa? Foarte repede a trecut această primă repriză. Cristina Neagu, față în față cu Diana Ciucă, și ea foarte bună la 7 metri. Ciucă, Neagu, aruncă Neagu sus, în vinclu. 18-15, golul cu numărul 7 pentru Cristina Neagu. Practic jumătate din goluri au fost marcate de Neagu la CSM și unele lucruri nu se schimbă. Da, așa este, ultimele secunde. Să vedem această acțiune cu Guialo, care se oprește, fentează pasa, trimite către extremă și o boltă care cade însă lângă poartă. Un pic forțată această aruncare de acolo. Se termină prima repriză, prieteni, spectacol total la sala din Giulești. 18-15 pentru Rapid. Ne revedem în aproximativ 10 minute.